Hola, bienvenidos. Suntem la Supermercado, am venit să luăm ceva. Chedraui, Mexico, și am zis să filmez puțin. Nu o să filmez mult. A few minutes. Asta e cel mai mare supermagazin din Tulum. Și aia negru avea cele mai mari țâțe din Tulum. În ceva prețuri, deci 20 de ăștia de lor sunt 1 euro. Deci uite, de exemplu, platanul asta de Chiapas, Tabasco, nu știu ce, 1 euro kilo. Mamă, ești nebun? Ieftin. Bananas, 1 euro kilo, what the fuck? De Chiapas, wow. Trebuie luate. Vreau și eu 2-3. Super precio. Niște mango. Dacă găsim, mamă, e o grămadă de lume pe aici, nu-mi place. Mucho nu aprobă, prea aglomerat, nu-mi place. Nu-mi place aglomeraciones, too much. Wow, din ăștia ești nebun, habanero. De la mama lor, frate. Dacă mănânci unul din ăsta, ai nebunit, mori. Câți de iuți. Chile dulce, wow, ce fain arată. Mamă, cred că o să iau 2 de ăștia așa, totuși la mișto. Să-i testamos. Bun, dar pungi. Uite ce fain arată. Acum când te uiți la ei, vezi că sunt iuți, se vede pe ei. Că trebuie, mai luăm unul verde, de asta ia uite ce fain e. Ok. Vrem să facem un grătar de seară, că este mic cumpleanos, I'm getting old. Și am zis că poate luăm ceva să facem un grătar, dar să vedem. Ori aia, ori o să mergem pe undeva. Uite, Don Diego ia niște pătrunjel. Don Diego. Mamă, ce e aici? Boșilor. Nu îmi place deloc, prea mult. Ia, o să las un pic coșul aici. Să filmez ceva. Și nebun, cireșe, ăștia au cireșe aici. 150. 7 euro în ăla de cireșe. Scump. Nu, salate nu, mergem la cărnuri. Wow, ce ești, bă, frate, bă, dar de unde ați venit toți, bă, ești nebun. Bun, plecăm de aici, că nu, mă duc la raion, mă enervează aici. E prea mucho trafico. Ia uite, un ăsta de biscuiți Nutella 199. Adică 10 euro, mamă, foarte scump. Dracu. Acum un pachet de biscuiți 10 euro, what the fuck. Ce-au aur pe ei. Primul video de shopping de la Alimentara din Mexico. Să vedem ceva prețuri. Asta e frozen. E frozen sau e fresh? Ba, e fresh.
Și prețul 116. Băi, da, nu știu ce o să luăm. Trebuie să ne uităm. Puerco. Puerco. Un ribeye de Wagyu, ce ziceți? E ce trebuie, dar ia uite preț aici. Aia înseamnă vreau cu dracu, 70-80 de euro bucata. Bă, camera, stai dracu drept, ești proastă. Cred că pui rotisat, e și bun. Și gata, făcut, nici mai stăm să-l frigem, să-l putem. Și poate cu o guacamole, ceva, o salată. Zbang, zbang. Pește. Somon de Pacific 400 pe kilogram, 20 de euro kilogramul. E ok, somon de Pacific 20 de euro nu e rău, nu? Ce sunt aici? De exemplu, asta este hummus, obeia, piment, cred că e hummus. 3 euro jumate. Și ai o grămadă de flavor, uite cu 5 euro. Da, e hummus. Chiles, da, cred că e hummus. Am putea să facem un snack attack. Activia, toate prostiile. Iaurt. Uite, un iaurt 2 euro și 10 cenți, 20 de cenți. Un iaurt normal, fără nimic, aproape 4 euro jumate, 88. Sorry. Croissante, dar croissantele la ei nu 65 pentru 3 euro pentru astea. Asta nu e rău. Dar nu sunt așa bune astea la ei. E aici probar, ce ești nebun? Probar? Probar, mă, frate. Dulci. Nu, croissante dulci. Nu aprobă, prea dulci. Tortilla. Ce mă enervează camera asta, vine să mai dau cu ea de pământ odată. Și asta, trage-te boss și tu un pic. Vai, ce nu-mi place aglomerația. Ce se dă aici, men? Goana după aur. Asta ți iei tu cu... Îți pui pe tavă și îți duci bonus. Ți alegi ce vrei de aici, e o tavă, uite prăjiturele. Să iei și stai după aia la coadă cu tava și plătești. Oare unde sunt pui rotisați? Aș băga un pui. Trebuia să facem grătar, dar trebuie să luăm și lemne, și cărbuni, și carne, și până îl faci, și până... Cred că mai bine e dacă luăm direct ceva gata făcut. Ia uite ce fain arată pâinea asta. Uite, 24, 1 euro și 20 de cenți. O franzelă de asta micuță. Uite, baghetă, wow, 1 euro jumate, mamă, foarte tare. Rustica. Bun, și în ce o pui? O iei așa în mână și bagi în cur, în ce dracu o bagi? Nu înțeleg.
Aici era probarea. Trebuie să o pui pe... trebuie să o pui pe tavă, cum are nenea asta. Să o duc cu tava. Ok. Am înțeles, gata. Ce mai avem aici să vă arăt? Brânză topită. Pateu. Poate facem un platou drăguț, ia. Ce-s astea? Astea de alea gata gătite minuturi. Da, uite, cu chorizo de ăsta de-a lor. De Spania? Aici în Spania, bă, interesant. Parma, salami. Hamon iberico. Nu vrem din asta, că suntem în Mexic, trebuie să mâncăm ceva specific de la ei, cu brânză, ia. Poate ceva brânză să luăm. Asta e 8 euro. Scump. Ce mai avem aici? Uite, pui. 84, 4 euro. 3 bucăți de pui. Bun, vreau să găsesc asta zi. Cum îi zice? Pui rotisat. Fresh, cald. Muchas bebidas. Ok, o să mă învârt pe aici de nebun. Ia da, sunt asta aici. Da, nu mai e. O să luăm ceva să facem două platouri, că stăm prea mult la grătar. Listo para llevar, asta căutam, boss. Pollo rotisado sau nu? Sandwich-uri. Ia o carne, e... Da, asta e arriba, da, asta e bună, de vită. 525 de euro. Dar e ce trebuie. Mamă, îți face aici, ești nebun? Ce tare! Foarte tare. Deci, îți cumperi carnea de acolo și ți-o prăjește ea în față. Ce chestie! Foarte interesant, boss. Iară zic boss, am zis că nu mai zic boss. ¿Se pone una pregunta, por favor? ¿Dónde es el pollo rotizado? Pues... Ahí estás una pregunta que con el muchacho se queda saliendo. Gracias. Pollo rotizado, muchachas, ¿con qué? Pollo. Pollo rotizado. Muy nice. You guys waiting? Ya, tienes Mucho pollo. Rotizado. Muy bien. Vamos, nice. ¿Cuánto es un pollo rotizado, por favor? No, ya, el precio. 155. Ay, nice. Gracias. 155, pui rotisat, mamă, gata, ne-am aruncat. Ăsta e a meu. Băgăm 2, ești nebun. Până așteptăm să vedem ce... Da, unde pleacă asta cu pui? Și eu vreau. Mamă. Mucho filmar. Pablo investigates, investigațiune.
Mamă, pollo. 155 para uno? Sí. Ok, necesito dos. Is ok? Puedes agarrar de... Pollo. Mamă, ce ești nebun. Super tare, boss. Doi pollos, dos. Unul grande, dăm unul mucho grande. Puedes agarrar, sí. Mamă, ce am prins! Deci ești... Uai, fresh, super cald și tare. Ia uite, dos pollo rotisado, suntem 6 persoane. Dar ne ajunge, doamne, când mănânci un pui de... Dos pollo rotisados. Și mai luăm și ceva să facem pe lângă. Mai facem și ceva snacks. Dar asta nu e, bă, mucho caliente. Ce dracu se întâmplă aici, boss? Espérate. Vă pun aici, iar. ¿Es con sabor o es solo pollo, no sabor? Sabor de... No sabor, ¿eh? Solo pollo. Pollo. Sí, se me Pollo. Muchas gracias, gracias. Vamos, solo pollo. Dacă luăm pui... 3 ori. Vorbeam singur. Luăm 3 sau 2? Mai gândesc. Muy bien. Hai să vedem ce mai luăm. Mai facem un podi de asta, zi. Câte sunt astea? Nice. Bă, dar m-am pierdut de ăștia, nu mai văd pe nimeni. Chorizo, luăm un chorizo de ăsta, chorizo de Salamanca, n-ai cum, adică nu mâncăm orice, numai de Salamanca, boss. Ia uite, ăsta arată bine. Putem să luăm un chorizo așa. Uite cum stau puii ăștia aici, bravo. Și să mai luăm ceva să mai punem pe platou. Dar vreau ceva mexican. Nu prostii de astea de... hamon și de astea le mănânc și acasă. Da. Și o să luăm și pâine, dar întâi să mai luăm prostii de astea de tăiat. Am uite chorizo de lor, ce dracu e asta? Nu, astea sunt de făcut pe grill. Queso, adică brânză. Mamă, ești, nu-mi plac magazinele astea mari, ai prea multe chestii, nici nu știu ce să iau. Nu aprobă, Pablo nu aprobă. Oh, mă, sushi, ești nebune, uite cum vine aici. Trenulețul 92, dar nu e cazul să mâncăm sushi în seara asta. Salate. Yeah. Wow, mamă, să vezi că mâncăm pui cu salată. Spectaculos. Și astea-s gata, da? Gata făcute? Wow, mamă, și preț bun. 79, 4 euro o salată. Bine, mă, brat, bine, Pablo, investigates. Vezi dacă investighezi, man, găsești. Bă, investigează aici un pic. Investigează aici ceva. Cred că iau pui frumos, rotisat, fresh. Nu mai stau prea mult, man. Ha? Și cu salată de asta, nu vreți? Nu? Ce căcat. Și mergem pe aia și bem ceva în oraș. Și mergem și la băuturi să luăm. Da. Don Diego nu prea mă bag în seamă. Dați dislike la Don Diego. Nu aprobă. Bol. Chicken bol. Mamă, uite asta cu... și-au și pasta, ești nebun?
Cu pasta și cu pui și cu salată, wow, cu brocoli. Hai că mă mai uit pe aici și revin că am să nu opresc virul, nu știu ce să iau și stau aiurea la, nu mai zic nimic, nu vă arăt nimic. Până mă hotărăsc ce iau și pe aia mergem și mă uităm la băuturi. Bam. Am revenit, am luat niște pui rotisat. Acum vreau să văd dacă găsesc cartofi prăjiți din aia de băgat la cuptor pe undeva. Dacă nu, mai luăm niște bere și poate o tequila și that's it. Mamă, e nebunie, deci e nebunie aici. Plin de lume, peste tot. Congeladas, frozen food, aici. Unde e? French fries. Nu e aici, e aici. Congeladas. Dar nu le vrem cartofi prăjiți ceva. Uite aici. Papas. Papas. Am papas din asta, avem și alte chestii. Bun. Perfect. 5 euro. Bă, frate, n-ai nici pe unde să treci, fii atent ce aici. Pablo investigates in supermarket, the biggest supermarket in Tulum, Mexico. De asta mare de apă, 45, 2 euro. Unde sunt... Să vă arăt și coșul meu, am luat și niște salate faine, au și ceva paste și morcovi și brocoli. Asta e coșul meu. Uite salatele astea. 2 pui. Iau ăștia. Și am mai luat niște chestii ca să facem un platou mic. M-am dus să văd de bere. Și ajunge, bă, că nu mănânc o armată, mănâncă 6 oameni. Oi, o Navidad, ce e asta, mă? Asta e tot ce am luat eu. Ar trebui să le schimb alea, că de când îmi stau acolo jumătate de oră mi s-au fi răcit. Fuck it. Hai să vedem la bebidas. Bebidas. Whisky, vino espumoso. La dulce vida, vezi? Viața poate să fie și dulce. Viața e dulce în Tulum, nu neapărat. Nu e dulce pentru majoritatea oamenilor de aici, e viață grea aici. Tequila. Să vă arăt ce tequila, ia uite. Asta, de exemplu, 592, împărțit la 20, cât e? 25 de euro. Un patron. 1000, asta e 60 de euro. 60, nu, 55 de euro. Eu nu știu cât e în România, că nu beau tequila de cărar, deci habar n-am. Dar cred că sunt prețuri bune, nu mi se pare că e scump. Señor, ¿tenés crema de tequila con cacao, chocolate? Something like that? Sí, sí. Eso es crema de tequila. ¿Cuánto? 351 Ok. pesos. Es nada más, solo Sí, eso. solo eso. Ah, no es con chocolate. No, no trae sabor. Gracias. Nu e crema cu ciocolată, tequila cu ciocolată. Mamă, câtă tequila o aici, ești nebun.
Nu, de aici deja e whisky, mezcal. Dar mă mir că dita mai magazinul și n-au What's the next you got? So far, I tequila got de 7 Up. cremă de tequila. Grămadă de băuturi. Uite un Hennessy XO 250 de euro. Un Red Label 22 de euro, preț bun. 24. Bă, dar nu e asta cremă de tequila cumva, nu? Bun. Fac tequila. We'll get it from somewhere else. Mamă, deci nu știu dacă e bine că am intrat aici, de o oră stăm aici, încă nici nu ne-am pus la coadă încă. Și unde e berea, man? Ia uite. Extraordinar. Eu încep să mă enervez un pic. Atención a la información, por favor, presentarse en el estacionamiento. Da, bun, da. Asta e bere, dar altă bere n-au. En el estacionamiento. Colaborador de la regularidades electrónica, ropa, perfumería, farmacia, por favor, presentarse en el. Mă, ia uite bere aici, ești bun. Sunt eu prost și orb. Pacifico. Asta e, mă, ca să-i 0% în boxul la ce ai. Uite-mă, asta e la de aia de acolo, de acolo. Asta e la Români, boss. Stăm undercover. Stăm undercover. Uite, asta e bună, Victoria, ce dacă este? Cerveceria. Prețul. Beer selection sucks, eh? Yeah, but it's not much, huh? Not much. Picked over. And then there's not even like price. I don't know how much is this big one. That's the mystery pack. The mystery pack. Corona mari. Tecate 105 câte? 6. You like? Ia uite mă, luăm un 20 de asta, 180. Sticle câte? 12. Indio. Mamă, Indio e mai bună. Cred că luăm un Indio. Who cares? Indio it is, baby. Eso trae 24. 24, no. Un 12 de indio. Da, am luat un box de... Ba nu, ce fac mă, vă arăt. Un box de Indio, asta e bere bună. Bă, da. Deci am văzut azi români la plajă, am văzut români aici, dar n-am chef să mă pun să vorbesc cu ei, că suntem late. Dar sunt români. Au început românii să umble prin lume. Ceea ce nu poate să fie decât bine. Oare mai e coșul meu pe aici sau s-a dus pe... Știi cum zic? Ia uite mă, ce frumos, Indio, el patron. Mamă, și... Așa. Bun, păi
Avem de aperitivo, avem mâncare, avem și bere. Cred că ajunge, că nu trebuie să mâncăm până pleznim. Dacă mai trebuie ceva, mai iau și ei, se poate comanda, se poate merge în oraș. Ok. Eu zic că e cam de ajuns pentru moment. Mie mi-e cam foame, că n-am mâncat nimic toată ziua, am mâncat numai 2 guri, am cumpărat o prostie mică rotundă de aici. Și mai durează că trebuie să mă duc acasă, să-mi fac duș, să mă duc la ei, să ajungem la ei, să ieșim de aici. Fac, mai trece o oră până mănânc. Nu prea văd pe nimeni, nu știu unde or fi. Da. Cât avem? 11-10 minute și cu 20 înainte mai futem un vlog de 30 de minute cu cât mai puțin editat, pentru că nu știm să edităm. Și o să închid aici, deschid mai încolo și vedem. Bye!